Biden reconfirmă declarația potrivit căreia Putin nu poate rămâne la putere, nu retractez nimic și nu îmi cer scuze, nu-mi pasă ce crede el, va face ceea ce va face. Nu retractez nimic și nu îmi cer scuze, a spus președintele Joe Biden luni la Casa Albă, referindu-se la afirmația despre liderul rus Vladimir Putin, de sâmbătă, de la Varșovia, el subliniind că nu și-a exprimat o schimbare de regim, ci o opinie bazată pe emoțiile sale din acea zi, transmite News.ro. Exprimam indignarea morală pe care am simțit-o față de modul în care se comportă Putin și acțiunile acestui om. Tocmai veneam de la acele familii, a spus el, referindu-se la refugiații ucraineni din Varșovia. Nu exprimam atunci sau nu exprimăm acum o schimbare a regimului, a spus Biden. Exprimam exact ceea ce am spus, exprimam indignarea morală pe care am simțit-o față de acest om. Nu am formulat o schimbare de politică. Și cred că, dacă va continua acest curs, va deveni un paria în întreaga lume și cine știe ce poate deveni acasă în ceea ce privește sprijinul, a declarat Biden, conform CNN. Președintele SUA a respins sugestia că remarcile sale ar putea escalada conflictul din Ucraina. De asemenea, Biden a mai spus că discursul său din Polonia nu a afectat sau slăbit NATO. NATO nu a fost niciodată atât de puternică ca în prezent, a spus Biden. Nu-mi pasă ce crede el, va face ceea ce va face, a spus Biden, întrebat de un reporter dacă este îngrijorat că Putin va vedea afirmația sa ca o escaladă. Biden a spus că este sceptic că Putin ar putea fi influențat de orice eveniment exterior, inclusiv remarca sa. Având în vedere comportamentul său recent, oamenii ar trebui să înțeleagă că va face ceea ce crede că ar trebui să facă, punct, a spus Biden la Casa Albă. Nu este influențat de nimeni altcineva, inclusiv, din păcate, de proprii consilieri. Acesta este un tip care merge în ritmul său, a afirmat președintele american. În ultima parte a discursului am stat de vorbă cu poporul rus. Am comunicat acest lucru nu numai poporului rus, ci întregii lumii. Am spus doar un fapt simplu, că acest tip de comportament este total inacceptabil. Total inacceptabil. Iar modalitatea de a face față este să consolidăm și să menținem NATO complet unită și să ajutăm Ucraina acolo unde putem. Biden a asemănat sensul comentariului său cu o persoană care spunea în mod obiectiv, oamenii răi nu ar trebui să continue să facă lucruri rele și nu anunță o schimbare a politicii. Pentru numele lui Dumnezeu, acest om nu poate rămâne la putere, afirma Joe Biden, sâmbătă, într-un discurs la Varșovia referitor la invazia rusă din Ucraina și la liderul rus Vladimir Putin. Oficialii de la Casa Albă au minimizat ulterior declarația liderului SUA, spunând că Biden nu a cerut schimbarea regimului. Însă Kremlinul a oferit propria replică la afirmațiile lui Biden, argumentând că liderul Rusiei nu trebuie să fie decis de domnul Biden. Întrebat despre remarca liderului american, purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov, a declarat, luni, că aceste declarații provoacă cu siguranță îngrijorare. Sursa foto, Flickr de White House.